Născut de copii din toată Moldova pentru personajul Guguță, Spiridon Vangheli, cetățean de onoare al municipiului Chișinău, împlinește venerabil la vârstă de 88 de ani. Scriitorul, traducătorul și editorul moldovean, Spiridon Vangheli, s-a născut la Grinăuți, Bălți, acolo unde a făcut școala primară. A absolvit Institutul Pedagogic Ion Creangă. A fost profesor, apoi redactor la editurile Carte Moldovenească și Lumină. În activitatea sa de creație, de jumătate de secol, maestrul a scos de sub tipar o serie de volume, printre care menționăm Băiețelul din coliba albastră, Isprăvile lui Guguță, Guguță capitan de corabie, Steaua lui Ciuboțel, Guguță și prietenii săi și altele. Spiridon Vangheli este coautor împreună cu Grigorie Vierul a unui excelent abecedar. În 2006, scriitorul a lansat pentru mici cititori proiectul Carte de citire și gândire pentru clasele 1-4 în 4 volume. Opera sa a fost tradusă și editată în peste 40 de limbi ale lumii. O minunată calitate a cărților semnate de Spiridon Vangheli este frumusețea, plasticitatea și bogăția limbii. Opera marelui scriitor este un manual de română, din care copiii noștri, ca și din opera genialului Humuleștean, învață să vorbească, să simtă și să cugete românește. Scrisul lui Spiridon Vangheli nu copie viața, ci mai degrabă viața e predispusă să copie ceea ce se întâmplă în cărțile sale. Aproape fiecare sat din Moldova are azi un Guguță, iar pe aici colo și câte un tirtică, un ciuboțel. Cărțile scriitorului sunt ca niște corăbii care scot copiii în lat, ca să se întoarcă apoi după alți copii. Sub căciula lui Guguță întâlnim și astăzi instituții care i-au purtat și port numele faimosului Spiridon Vangheli. În 1981, la Chișinău, în parcul public Ștefan cel Mare, era cafeneaua Guguță. În 1982, fabrica de jucării din Urlești confecționează păpușa Guguță. În 1992, Chișinău, Teatru Municipal pentru Copii Guguță. În 1996, fabrica de bomboane Bucuria produce ciocolata Guguță. În 1997, în Gheni, școala primară Spiridon Vangheli. 2005, Bălți, școala primară numărul 21, Spiridon Vangheli. Filiala de carte românească George Barițiu Brașov în Gheni îi spune maestrului la mulți ani. Cu un cuvânt de felicitare pentru marele maestru vine doamna director a instituției publice școala primară Spiridon Vangheli, Anastasia Alexa. Stimați și iubite scriitor Spiridon Vangheli, din numele corpului didactic din școala primară, elevi, părinți, vin cu un mesaj de felicitare cu ziua dumneavoastră de naștere. Vreau să vă urez cu drag și respect pentru dumneavoastră o viață binecuvântată, cu pace, cu lumină în suflet, cu sănătate și împliniri sufletești. Să nu încetați niciodată, drag scriitor, să ne mai bucurați cu opera dumneavoastră, căci aveți multe de spus copilașilor și noi ne vom bucura nespus de prestația dumneavoastră. Vă urez să aveți mulți ani înainte și toți sănătoși. La mulți ani, maestre! Vă așteptăm cu drag în școala primară Spiridon Vangheli, municipiul Ungheni.